Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit cu vărul Gheorghe la stupii de albine. Ce facem, Gheorghe, azi? Le bag să mănânce. Le bag să mănânce și le iau folia după rame care am avut-o până acum să le țină de cald. De acum încolo vine salcâmul. Nu pot să o mai țin. Ia uite. Au fost niște suc foarte amărâți. Acum o lună de zile când am pus prima filmare sau când am făcut-o. Ce părere? E mai mult de o lună de zile? Nu este, nu? Nu este. Nu este. Și ușor, ușor a ajuns și la jumătatea stupului, că îi aveam pe 2 rame de muscă, 2, 3, maxim 3. Și am ajuns strânși și mi-am dat să mănânce cam tot timpul până acum. Și acum e ultima mâncare care mi-o mai dau, că deja am florit păducelul. La păducel de acum încolo își bagă miere, nu mai treabă cu ei. Hai, de acum încolo începe păducelul și ne mai dăm să ne mănânce. Că de păducelul în floare salcâmul. Hai, fă, intră și la locul tău. Am și o amărtă de afumătoare, dar eu am dus să mă încolo, da. Nu prea mă interesează pe mine afumătoarea la stupi. Hai. Și o închidem pe asta și o luăm cu următorul. Deja, uite unde am ajuns. Aproape 3 sferturi din stupă. Cu rănitorul. De la 2-3 rame de muscă. Am început să-l închelbez un pic. Ea vreau foarte amărât, dar cu folia asta de nylon e foarte bună, că le ține și lor de cald. Face umezat la ușele de unde bea apă. Uite. Oho, foarte bine, Gheorghe! I-ai înmulțit? Eu în tot timpul, când am auzit pe așa am ținut. M-am închis și le-am dat drumul treptat, ca să-i țin calji. Cu cât îi ții din scurt, cu atât se populuează mai repede. Bine, să le dai ceva să și mănânce, că dacă îi ții mai așa, din scurt, poți să găsești și morți de foame. Ăsta e ultima mâncare care le-o dau acum, că de mâine încolo o să scot rănitoarele și o să-i las pe păducel, că la păducel oricum bagă miere, la păducel. Și de pe păducel vine salcâmul și nu mai am treabă cu ei. Să înțeleg un lucru, Gheorghe. Acum nu mai te plângi, ai cu ce să culegi, nu? La salcâm. Nu prea sunt sigur. Dar până în floare salcâmul mai durează. Că la noi a fost în zona asta foarte frig. Am avut brumă până acum 3 zile. Nu știu când ai florit salcâmul. Da, sper că dacă o flori cât mai târziu, pot să culeg ceva la ei. Dacă nu, vedem. Că din nu m-am uitat de când am făcut prima filmare. Ca să-l cânt cel puțin 10 rame, 12 de muscă. Și tu câte ai acum? Nu știu, că nu le numărai, numai să le număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, în jur de 8 intervale de muscă. Până în floare salcâm oricum, eu de mâine
Că le mai dau să o mănânce, nu le mai dau. Le scot rănitoarele de aici la mijloc. Că am rănitoare care deja a clădit în fundul lor jos și s-a dus cu totul până jos. Am și puiet pe câteva rănitoare. Și nu le mai dau să o mănânce. Nu le mai dau că vine salcâm. Ce fac? Eu le dau sirop și până ce trag la salcâm? Tot sirop trag. Ia uite, acum deja am ajuns cu fiecare stup, că nu e un stup ca și cealaltă. Unul e mai zăbuț, unul e mai bunicel. Nici toate desele la o mână nu sunt egale. De când am făcut prima filmare, a început un pic să-și dea drumul la puiet, cu când le-am ținut mai din strâns. Uite asta, de asta deja nu mai am nădejde de la. Ăsta e un pic mai bun ca ilan. Nu o să fie tot așa până în cap, dar na, o să fie. Dar de asta sunt sigur că ăsta lasă cum poate să tragă ceva, după cum i-am avut de răi. I-am avut pe 3-4 rame de muscă. Și la ăsta câte rame ai, Gheorghe? Acum? Da. Nu. Dacă îmi rămâne, pot să le număr. Un interval 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dar 12 nu numai, pentru că nu are rost. De mâine încolo le trag rănitoarele, că îi dau drumul în tot stupul. Cam în partea asta aici, ia uite, lângă el am diaframă. O să le închis. Ia, poți să vii să filmezi. Am diaframă în partea asta aici. Numai ce trec ele în partea asta, eu n-am treabă cu ele. Dar de mâine încolo gata, le iau diaframa, că vine mă, le dau drumul tot stupul. Au stupii ăștia foarte slăbuți, dar oricum îmi place de ei că sunt acum un pic populați. Ia uitați. Nu uite. Ușor. Până la rănitor. Ușor, că i-am cam speriat. Nu, eu am ăștia albine foarte cunuți. Ăștia albine să lucrez cu drag în ei. Vezi, pachetele ceva, nu fac nimic, sunt foarte cunuți. Numai să nu stai în fața lor acolo pe unde circulă, că acolo sigur te mușcă. Mușcă bine, că albina nu mușcă, albina înțapă. Bine punctat. Deja și cu asta, uite, am ajuns la jumătatea stupului, ia uite. Uite. Deja gata. Mă, după cum i-am avut pe 2 rame, 3 maxim 3, maxim. Uite. Uite. Am un interval 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zi mă, 8. 8. Am ajuns la jumatea stupului. Trag ceva nădejde la ele. Uite cum arată, cât au fost de slăbuți. Ce am, pe o ramă, pe 2, pe 3 maxim. Și în o lună de zile s-a făcut 1, 2, 3, 4. Pe a 5-a nu mai punem, dar ieși pe ea muscă. Și de mâine acolo le scot rănitoarele de aici, le scot afară definitiv. Care sunt niște rănitoare făcute de mine. N-am mai dat eu banii pe ele. Și eu nu sunt în stare să fac niște rănitoare să mănânce albinele. Bine, prima dată n-am știut cum să le fac. Și m-am căznit, dar na, până la urmă le-am reușit. De ce să le cumpăr? Și eu nu sunt în stare să fac așa ceva. Am făcut rănitoare de toate modele. Unele mai mici, altele mai mari. Dar cu ce îmi face treaba.
Să vedem și următorul. Bă, că una o am moartă aici. Asta a ieșit afară și a uitat să mă intre. Mor din cauza bețelor care sunt puse pe deasupra de rănitor, că dacă nu pun bățe pe rănitor deasupra să aibă ele spațiu, să ia siropul. Pe ăsta l-am acoperit și acum din ce cauză? N-am timp să vin să-i fac și lui găurica care o are aici. Ia uite-o. Ia uite-o. Nu am timp de el. Lucrez și nu am timp de el. Uite, deja și-a dat drumul. Ia, treci pe partea asta, că n-ai treabă tu cu parc. Deja a trecut peste diaframă în partea asta aici. Uite. Uite. Da. Pe ultimul sirop care îl bag acum, descur rănitoarele. Deja s-a dat drum mult din rănitor încolo. Ia să vedem și următorul. Deja a început să treacă peste rănitor, până pe aici, așa bine cât o fi, deci încolo nu știu. E ceva muscă și din rănitor încolo. Ne mai dăm un pic să mânce și când terminăm cu siropul din bidon, gata, scăpăm de mâncare pentru ele. Nu e cam niște albine foarte cuminți. Nu am treabă cu ele. Eu nu prea sunt obișnuit să lucrez cu mască, mâini goale, ia uite, desculți. Și eu am treabă cu ele, nici ele n-au cu mine. Ce, după cum te sâmte și musca, așa se poartă și cu tine. Tu unde te duci, n-am nici fum, să le dau să le sperii, le las așa, fiecare cu planul lor. Aici trebuie să vin mâine să lucrez un pic. Trebuie să sparg din blana asta ca să fac loc să intre și aici, așa între ele. Acum ce să fac? Eu o pun așa un pic de probă să nu iese și le bag și un pic asta ca să nu iese în sus, că dacă iasă în sus pe urmă nu mai intră. Decât să-ți moarte pe deasupra pe blane. Dar nu prea am timp de ele. Și oricum să nu te sperii tu, că oricum eu am niște albine foarte cuminți. Mai am un pic și termen până acolo și ele de unde început și până aici să nu mă înțepe niciuna. De la cap, bine, ăla cu nailul nu e cu altceva, acolo sunt rănitoarele băgate, când scot rănitoare din ele. Și aici am un pic de spațiu și pe asta am băgat-o în dungă, iar la fel, nu am timp de ea ca să-i fac și eu o blană cum trebuie. Eu bat în blană ca să gonesc albine după blane. Și oricum, eu m-am cam obișnuit cu ele, mușcăturile lor, nu prea am treabă. S-a încălzit timpul de acum cu luăm nailoanele care am puse pe schele și le ținem și lor de cald. A început să treacă și peste diaframă în partea asta un pic. Dar e suficient că e. În interval 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, zi 7. Și cu ce trecem cu acea sunt 8, dar zi 7 bune. Nu credeam că o să trag ceva speranță după cum i-am avut pe 2-3 rame, maxim 3 rame. 3 rame înseamnă foarte puțin. Uite, uite-le alea cum sor, cum le puse de mâncare, cum uite-le, na.
Ele acum când sugă siropul ăsta de aici și vede regina că bagă miere în stup, ea cât vede că are mâncare, cu atât își dă drumul la populație, dă drumul la oată. Bă, intră tu înapoi, că dacă nu intri înapoi, da, lasă așa, să mai fac timp de ele ca să termin să le fac și lor ramele să nu mai intre sus, să scot rănitoarele, că din cauza rănitoarelor iasă și ele sus, că stau pe niște lemne, blanele, podișorile ele stau pe, nu stă și el drept cum trebuie, să-l mai sus de burtă, că dacă nu pun treaba asta, ia uite asta, hai să vezi unde rănitura s-a dus, a căzut jos în fundul stupului, uite. Eu știu din ce cauză, s-a lăsat în jos. Ia, vino și filmează. Ia uite ce s-a întâmplat cu ea. Dar ăsta deja a început să treacă albinele peste rănitor în partea stângă și s-a înmulțit un pic, am un interval 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niște albine foarte cum să cad, nu prea mi-o treabă cu ele. Dar de acum încolo vine păducelul, deja a înflorit păducelul și o să-și bage miere la păducel. Asta e ultimul sirop care îl bag pe primăvara asta, nu o să le mai bag de acum până la toamnă. Și e suficient. Îmi place foarte mult cum s-a mărit. După un interval 2-3 care le-am avut eu când am ieșit din primăvară, acum e foarte, foarte mare. Și de aici încolo mai am 2 stupi, 2 ai lui frate meu și termin cu toată încheiat. Cam asta este tot, dragi prieteni. Dacă vă place ceea ce facem, nu uitați să vă abonați. Sănătate!